E bine, v-am găsit la al 7-lea episod de Minecraft Multiplayer împreună cu Mihai și Andrei. Astăzi o să jucăm un episod cu Andrei. El n-a mai jucat cu noi. Adei, E nou. Adei, hai la gain că se respawnează singura. Să știți că Andrei e prietenul. Să știți că Andrei e prietenul lui Andrei, vino cu să-ți dai o sabie. Hai că-ți dau armura, Adei. Ia, sabie acolo. Iar mură în cufăr, miță. A, s-o iei. Uite în asta. Cine îl face? Eu. Tibi boss. Hei. Așa. Hai de că nu pot să zic. Vino cu Adei, vină mai lângă noi. Vină mai lângă noi, că nu te auzi. Vină mai Da. aici, lângă telefon. Andrei, ți-am găsit doar pieptul. Unde e celălalt? Mihai. Nu știu. Uite, îi dau eu, vină cu Adei. Unde ești? Jos aici, la găini. Nu știu, sunt mai multe aici. Pe aia, mă, de lângă găini. Uite, Andrei. eu mor găini. Andrei, uite-te la mine. Andrei. Hai, uite aici. Ce? Vină cu uite, Încă ești- ți-am dat una, dă-te în spate. Mai e una. Ce? Vin după tine, Andrei. Dă-te, mă, Tibi, că li le iei. Ba nu. Am luat. Dă-te, Tibi, de acolo. Stai să-mi pun șocatul în Ia, cap. uite aici. Aoleu, Băi. scuze. Ia, Dăm că n-am luat. Andrei. uite una aici. Ia și o sabie. Căpățâni. Am eu sabie, mă. Îi dau eu sabie dacă vrea. Așa, gata. Uite pe creat. Dau- uite, A, dau. miță. Dacă vreți. Mamă, care Scuze, pentru mine? eu. Bă, Tibi, uite-te câtă viață mi-ai luat. Păi puneți marmura. Andrei, dacă te poți să mănânci din tort, eu mă culc. Andrei, vino să ne culcăm. A, miță, nu Să ne mai arătăm skin-urile la oameni care ne-am desenat noi. Da, sunt unul. Hai, Mihai. Stai puțin, că vreau să fac ceva. Bă, n-am cap. Eu n-am în cap. Păi cum bai niște arcuri de aici. Dă-și lui Andrei unul, Mihai. Păi nu mai am, în ce? Un Stai că îmi har. iau de la ca să Bă, fac bă, lui. am o idee să strângem undeva. A, bă, uite aici un creeper. Afară? Da. Da. Unde? Lângă casa de urma ceva? Da, a dărâmat tot tufișul, abia așa. Da? Da. Da. Hai, Tibi, pune. Bă! Ce? Cine l-a dărâmat? Ăla. Creeper, că am ieșit doar Stai eu. că am eu. Și eu. Am eu de alea. Cum să le Hai, Andrei, vii să sărim pe trambulină să le arătăm la bă, oameni? nu, stați ca să mă ajutați. Bine. Bă, hai să mai înălțăm mai mult. Să iau și eu niște cuburi să mai înălțăm. Ce cuburi, mă? Ce cuburi, mă? Ta-ra-ta-ta-ta-ta. Tibi, pune jos aici, pământ. Acum. Cine se bate cu cine? Aba, nu moară omul. O, la aici trebuie să punem poartă. Am murit. Ta-ra-ta. Eu am sabia gradată cu tot cu armură. Mă, Tibi, ți-am să pui pământ jos. Acum, dar n-am pământ mult. Bă, nu pun pământ, pun ăsta. Lemn? Nu, ăsta. Uite. Bă, noi avem un grad coi. Deci, așa. Hai să punem de-alea ca să... Să se respawneze găini? Da. Stai că am Nu, eu. găini. Oi, să se avem vaci, uite, am pus eu aici. Hai, unde ești? Uite, vino încă după mine. Unde ești? Uite, ăsta. Vino încă. Vino aici, uite-mă aici. Aici, mă! Vino aici, Te lovește miță, mă. vino încă. Vino încă. Și poți să le omori, că nu se respawnează ele înapoi. Da, ai pus ea. E sub pământ? Enderman, Andrei, miță, Stai că eu mă duc ajută-ne. ca să le iau eu. Unde Stați, e? stați acolo, stați acolo. Acolo. Că mă duc ca să-l bat eu. L-am luat. Nu mai trageți, mă, că după aia vine. Gata, m-am luat. Așa. Ce ne face nouă? Ne Ia uite câte omoară. oi. Câte faci. Putem să le omorâm și să respawnează în Băi, nu mai am o idee. Dau și unele, Mihai. Și mă duc ca să iau ăla. Lui Andrei, dacă vrea cască, îi facem cască de piele, de Bă, vacă. băieți, știți care e problema? Eu aș vrea să facem un graj, să se respawneze pot. Hai mă duc să ajute ăla să A, de vină încoa ca să dau încă o ciudă, da. Ia spune de asta. Am eu lemn, vină încoa. Uite câteva nu, s-au mă, respawnat. dă-la. Ce e aici? Sunt în portal? Nu intra în portal. Am eu o cască, Andrei, vino cu a. Să Bă, dau dar se. lăsați-mă puțin. Andrei, stai că vin cu tine, mă. Să-ți dau casca aia.
Mă răi tu, Miță. Eu mă duc să-i dau lui Andrei casca. Vezi că dacă te-ai dus în Nether, nu mai ești de acolo. Viu. Andrei, vino să-ți dau casca. Vino, Tibi, ca să dau o cască, că nu mai face. Am cască eu. Am casca mea, am cască și pentru Andrei. Vino cu uite-o. Da, dacă ți-e foame. Hai, dă. Oh, ăsta e arcul meu, bă. Dă-mi cască, bă. Unde Uite-o, aici, în față. Mergi. Gata. Pune-ți-o. Gata, hai. Miță, eu cred că mă duc să iau de-aia, cum să zică. Bă, Ai văzut laserele, Andrei? Hai să săpăm în subsolul ca să mai facem trește. Ce subsol, că noi avem... A, Miță, nu mai mergem în mină? Nu, fii atent. Andrei, ai văzut mina noastră? Să mai facem cufere, că nu avem unde să mai punem lucrurile. Miță, știi pe unde măcar mai intrăm și noi în mină? Că eu nu știu, nu mai găsesc Păi mină. da, dar nu am acoperit-o. De ce? Păi hai că ți arăt eu unde e. Stai ca să pun un Bă, cub. Mițel, Ce? eu cum pun și-o pământ ăsta să mai plantez și eu să... Miță, se foame, du-te și mănâncă. Bă, mă ajutați cu ceva. Că vreau și eu să fac ceva. Bă, Ce, să mă? facem un subsol, cum ai pus găinile, de exemplu. Și? Să facem ceva. Păi hai că vin eu. Am lopată, n-am lopată. Am doi copaci. Da să mă bucur de ea, așa la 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 la. Da și visele mele. Bă, hai să mai facem subsol, stai că-ți fac eu. Hei, Și nu mai pune, mă, frate. Tibi, vin încoa. Andrei, vine pe tine. Bă, nu mai da. Nu da nici cu trebuie. Bă, băieți, Stai mă că mai ne mărim acum subsolul. de unde ești? Am venit după tine, Andrei. Uite, bă, nu zici că sunt zombie? Uite, arăt ca un zombie eu? Calore. Bă, nu mai da. Nu știu câțiva corigi. Hai să mai facem subsolul, stai că mănânc niște toate. Gata. Nici Lăsa nu. în jos. Stai așa, ca să mai facem un subsol. Bă, mi s-a adus și mie un cop. Un Așa, trăcop, lume stai că bună. te aici. Uite aici, fă. Vino aici, Tibi, un trăcop. Unde? Sapă tu ăla. Gata, știu, Vine lasă, un lasă, târnăcop. pleacă de aici. Pleacă de Să-mi aici. întârnă comița. Bă, ai scară? Eu am. Stai așa, Tibi e aici un trăcop. Un pic. Uite-l. A, mulțumesc. Te ajut și eu să sap, În cât Miță? timp facem? Miță, lasă-mi pe mine să sap. Nu. Bine. În 15 minute. În 15 Tibi, minute. dă-te de acolo. Să facem mai multe. Da. Facem 7. 3. Am. Bă, băieți, Da. Da. Câte mai facem 3 episoade, băieți, sau câte? Da, 3 ca să fie 10. băieți. Sau și mai Alberto multe? și Alex nu sunt aici. Da. Trebuie să-l facem ăsta mai mare. Andrei, tu ce mai sapi? Miță, Bă, dar voi ați observat că... Mi-au și ceva de aici, că eu n-am. ia-ți. Coborâți, băieți, să vedeți ce am făcut. Lasă-mă că... Adică nu coborâți. Că nu e scară și vă omoară. Eu de-abia am putut, eu am coborât ușor. Miță, am făcut eu ușițe de la, uite, de-astea, așa. Dacă vrei să intri, Pui scară? dă-te, Miță. Gata, mă, stai așa. Dă-te, Andrei. Tibi, stai că pun eu scara. Nu scară, eu am făcut de asta, uite, așa. Tibi, vezi Uite că de asta. Fună, fă, Tibi. N-ai pus-o știu. bine. Vezi că acum o dau de aici. Bă, Miță, vezi că a nu căzut. mai găsesc scara. Că n-a venit bine. Așa. Lasă-mă! Nu, că nu vine bine, trebuie să vină normal. Bă, Cred că am spart afară. gata. Lasă că acoperit. Stai acolo, bă. Bă, unde e scara normală? Andrei, las că Nu, acoperi. Tibi, unde e scara normală? Ce scară? Scara care uși pe ea. Da. Uite. Of, cât de... Uite, am găsit-o. Da, aveam eu 3 scări.
Hai bă, O, mă, că acum pun scara. cobor? Nu. Nu cobor. Bă! Ți-am zis să nu cobor, dă-te de acolo. Învață-mă și pe mine cum să pun Ce să pui? aici, de la, să pun foc aici. Stai că păi, nu poți, îți arăt eu că eu am făcut-o cu Tibi, de-abia am găsit ce am făcut aia. Dă-te. Hai să ne tărâm copul. Ce mai faci? Să avem lapis lazul. Dă-i, hai să facem mare chestia. O să văd dacă avem lapis lazul. Ce vrei pe aici? Aici e. Cuferele. Bă, Aici e lapis lazul, nu e lapis lazul. Ai ieșit frumos, băiat? Mhm. Ce, Tibi? Mai Am filmat așteaptă, 11 mai așteaptă, minute. mai așteaptă Mai până, așteptăm. până și 14. Și Miță, unde e lapisul lazul? Avem 48 de am eu, vină diamante. cu acasă. Ai lapis lazul? Stai ca să caut eu aici. Hai, vină cu acasă, dau. Stai că știu eu că ne-am pus undeva. Vină cu acasă. Care e lapis? A, uite ăsta. Tibi, Stai un pic. care? Care e? Uite că ai că-ți dau acum lapis lazul. Uite. Uite-le ale. ce dracu este? De aici. Unde ești, Tibi? Uite-mă în spatele Bă, tău. Mihai, Ce? L-am Bă, luat. nu mai așa. Dă-i. Mulțumesc. Cupă-l. Bă, voi nu veniți, mă, să mă ajutați în jos. Da. Hai, bă, gata. Andrei. Aici ce se respawnează? Porci? Tibi, știi care-i porcii? Da. A, băi, da, ăsta-i camion. Ăsta o fi porcii? Ia uite-te. Ăsta o fi porcul? Ia uite-te. Ăsta o fi porcul? Da, ăsta e. A, ăsta e. Dă-te, cine e ăsta? Eu. Și cum dai foc în ele? Nu se dă foc. Mamă, s-o umplut aici. Omoară că se respawnează singur. Dă-i, mă, cu Hai sabia. să facem ceva mai mare, mă. Stați că vin și eu jos, bă, băieți. Bă, lasă-mă, când vine de să ia ceva de mâncare, vine doar unul. Da, și prăjim. Scuze, Andrei. Dar dai și tu stai numai într-un loc și dai. Lăsați-mă că eu o să intru mereu la voi. Ca să... Eu la porci și Miță la... Da, mă, da. Nu Hai. pot să ies. Sar, mă. Sar. De ce-i dat 1-1-2? La Andrei a apărut? Acum ai scăpat. Nu să mi-a luat o viață. Stai că ba carne l-a prăjit. Bă, Andrei, cu un porcușor a fugit de mine, mă. Bă, dar voi nu prea să fac. Ce? Voi Păi omoară-le, mă, că să fac. am luat, cred că să iau o... Bă, dar de ce nu pot să le omor de prima cu sabia? Nu că n-ai sabia bucrăzătă. Dăm cu asta, stai că ți-a vrut de ziua de. Are lapis lazul în cufăr. Vezi că ai lapis lazul în cufăr. Nu am nevoie, lasă, că eu am baza de fier. Care fac treaba asta. Eu am upgradat aia de diamant. Bă, nu mai e niciun păr pe aici. Bă, nu s-a mai apucat. Bă, unde-s porcii, Miță, că n-au mai venit. Ia uite, e gol de porci pe aici. Nu, stai acolo. Bă, noi nu prea avem lumină așa mult în casă. Pun eu, că am și oameni. Nu, mi-e foame. Stai că am băgat ceva la plită. Mănâncă tort. Și nu mai e foame. Nu, că am băgat ceva la plită. Ce-ai băgat aia? Trebuie să mai bag și eu 10, Andrei. Stai ca să bag eu cărbune, ca să țină mai mult cărbunele. Da? Da. Hai ne culcăm. Hai. Ba da. Cât e? Ce? Cât am filmat? Gata. Pa! La revedere! La revedere! Ne vedem în episodul viitor.